Sunteți trei, aici în rai mai încape unul pe azi. Explicați-mi cum ați murit și depinde cum și la alți doi îi trimit înapoi. Ei, Sfântul Pietru, stai să te explic. Știi care a fost faza? Eu am venit la muncă, că m-a lăsat șeful să termin cu o oră înainte și când am ajuns acolo așa, băi, o văd femeie mea dezbrăcată. Băi, am nebunit, am început să caut prin toată casa, și nu am găsit amantoi. Dar la un moment dat m-am uitat pe geam și era un prost care ținea acolo și geam. Am luat papuc și am început să-i dau în mâini și a căzut. Uite, au avut noroc dracu și a trecut chiar când a căzut. El a trecut un camion de gunoi și s-a salvat. Dar ce-am făcut eu? Am aruncat frigidierul și m-am agațat de el. Și am sărit în tomberon cu tot frigider și am murit. Fai, gata. Să treacă următorul. Păi eu, Sfântul Petru, spălam geamuri la un bloc de ăsta înalt și cum că avem funile și alea cam bătrâni, s-au rupt funile și m-am apucat așa de geamuri la vecinii de jos. Și deodată, la un moment dat, animalul și el a început să dea cu papușii în mâinile mele până am căzut. Dar ui, am avut o leagă de noroc că am căzut în camionul la gunoi, că trece atunci pe acolo. Dar adică patul cu nici n-am aterizat acolo și am văzut un frigider cu vine și n-am mai avut timp să mă dau la o parte. Fai, următorul. Păi eu, Sfântul Petru, m-am dus acasă la una să-i dau la buș și deodată a apărut bărbatul mai devreme și m-am ascuns în frigider. La un moment dat am auzit cum zboară frigiderul tot cu mine și m-am trezit aici.